Păpușa fierbinte aici! Salut, colegă! Uf, se face cald aici. Știu ce am de făcut. Oh, da, frumos și răcoros. Îngheț aici, nu în tura mea! Mult mai bine! Hei, frigul e mai bun. Nu! O să-ți arăt eu! Oh! Salvează-te! Wow! Acum avem case separate! Ce tare! Îmi place culoarea! Trebuie să renovăm acoperișul, frate. Cred că găsim ce ne trebuie aici. Hai la treabă! Mai întâi montăm luminile astea. Așa, super mișto! Și asta e tot? Bineînțeles că nu! Acum să acoperim acoperișul cu asta. Ador fulgii de nea. Te ajut eu, amice. Așa se face. Superb! Dar tot mai lipsește ceva. Norii ăștia vor fi perfecți. Hai să-i fixăm așa și gata. Îți place? Cel mai tare acoperiș. Ai văzut asta? Nu-ți face griji, al nostru va fi mult mai tare. Trebuie doar să fac niște calcule. Sigur! Am găsit! E timpul să dăm căldura la maxim. Wow! E timpul pentru un mic experiment. Soluție specială plus tabletă. Wow! Reacția a început! Arată ca lava! Super! Hai să acoperim acoperișul cu ea. Perfect! Și ne trebuie o flacără frumoasă, chiar aici. Îți place? Îmi place, la nebunie! Dar stai! Am și mai mult foc! Casa asta e în flăcări! Cea mai fierbinte! De ce e atât de cald? Uite-te acolo. Cred că am găsit sursa de căldură. Stai liniștit, rezolvăm. Hai să acoperim pereții cu izolația asta. Așa. Acum să facem podeaua. Gata! Cum e temperatura? Mai bine. Nu e tot! Hai să păstrăm tot frigul înăuntru. Așa da, echipa frigului câștigă din nou. Când ai dreptate, ai dreptate. Vreau și eu perdele! De fapt, stai! Am putea folosi asta! Oh, îmi place ideea! Wow! Hai să agățăm frumusețea asta! Gata! Ura! Perdelele astea sunt de foc! Oh, da! Eu sunt? Sau locul ăsta e cam gol? Hei, servitor! Sper că mi-a venit comanda! Livrare pentru dumneavoastră, domnișoară! În sfârșit! Wow, e perfect! Oh, da! Cineva primește propriul cufăr cu galbeni. Hai să punem mobilă și să agățăm candelabrul. Asta numesc eu un interior fierbinte, nu? Și încă cum? E timpul pentru selfie-uri! Bun! Zâmbet mare! Terminați! Uf, atâtea blițuri. Acum, hai să agățăm portretele pe perete. Așa! Arătăm de foc! Absolut! Poate ar trebui să decorăm și noi. Ce să facem? Oh. Trebuie să iau clopoțelul ăla. Scuzați-mă. Tare! Hai să o încercăm. Am asta pentru dumneavoastră, domnule. Ce fac cu asta? Ha? Mai întâi trebuie să... Mi-a luat clopoțelul! Hei, dă-l înapoi! Ups, scuze. E-al meu! Bine, hai să încercăm. Mai întâi, punem bureții în formă de canapea. Așa. Bine, acum masa.
scaunul și un televizor mic. E timpul să-mi potolesc setea. Stai! Doza asta va arăta grozav ca decor. Se potrivește perfect, nu? Ești un designer extraordinar. Casă rece, casă dulce. Wow! Avem cea mai tare casă din lume! Vă plac brățările mele? Hei, unde ești? Ce faci acolo? Vino înapoi. Du-te la casa ta imediat. Nu ți-am dat voie să pleci. Dar n-am unde să mă odihnesc. Stai, am o surpriză pentru tine. Wow! Ce se întâmplă? Salut! Da, lasă pachetul jos. Ura! Mi-a venit comanda! Acum păpușa mea preferată are propriul pat. Hai să mobilăm tot dormitorul, așa. Și încă un detaliu, îl agăți chiar aici. La ce e? Privește cu atenție. Ei, Ce tare! Mi-e foame. Nicio problemă! Hai să facem înghețată! Bățul merge aici. Și acum o înghețăm. Gata! Ce s-a întâmplat? Acum mi-e somn. Asta te va ajuta. Mai întâi construim cadrul așa, apoi tăblia. Perfect! Acum hai să punem patul. Înghețăm totul bine și solid. Și adăugăm salteaua și perna. În final, noptierele și câteva piese în plus. Așa. Acum e gata de somn. Ce confortabil. Sunt atât de drăguți. wow, ce vulcan mișto! La ce e ăla? O să vezi! Ce se întâmplă? Ah, e un dragon! Vino aici, puiule! Salut! Ce faci, frumosule? Ah, ia-l de aici! Nu, el locuiește aici acum. Oh, micule poznaș! Se face cald aici. Așa e mai bine. Stai, am o idee. Mai întâi, radă niște zăpadă. Ar trebui să fie destul. Acum, adaugă puțină apă. Și congelează bine. Perfect! Declar patinoarul deschis. Și bineînțeles, ne trebuie un snowboard. Gata! Hei, trezește-te! E timpul să ne jucăm! Mereu pregătit. Ce? Scoală-te! Ne putem juca și noi! Încearcă noua ta baie! Cu plăcere! Ura! Baie de aur! Ce-i aia? Brrr, e îngheț! Hei! Na, ție! Gata! Nu avem nevoie de zăpadă la noi, așa că punem un gard. Așa, mult mai bine. Ce ai acolo? Poate putem folosi asta? Ai dreptate, dar mai întâi, hai să o înghețăm. Oh, da! Asta voiam! Gardul ăsta e perfect pentru noi. Total de acord! Și așa, casa noastră înghețată e gata. Voi cum stați? Și noi suntem gata! Cea mai tare casă fierbinte din lume! Ura! Baci paumă! Bună treabă!